Bună ziua, dragi prieteni! În cadrul tutorialului de astăzi voi prezenta o metodă de verificare a contactelor de la Mercedes. În cazul concret de astăzi, primul contact, cel de pe mașină, de multe ori nu vede cheia și creează neplăceri clientului. Am ales metoda de a-l plăna într-un contact second hand și trebuie să verific dacă acesta este funcțional. Pentru aceasta voi utiliza un cablu tricore de la EMPPS, un cablu care vă este cunoscut și din alte tutoriale, și unul din cele două emulatoare de LV. Acesta este un emulator dedicat, iar acesta este un emulator universal setat pentru a imita LV-ul. Voi trece în continuare la realizarea montajului, care este foarte simplu, și vom testa imobilizatoarele mașinii. Ok, am realizat legăturile. Vom testa acum prima cheie. Perfect. Și cea de-a doua cheie. Perfect. Așa cum remarcați, schema de legare este foarte simplă: plusul, masa și calaime. Ok. Voi testa acum cel de-al doilea emulator. Așa cum am spus, în cazul în care locatorul de volan este defect, poate fi înlocuit cu unul din aceste emulatoare. Iată și cel de-al doilea emulator. Am pus contactul original al mașinii. Ok. Deci funcționează cu ambele. Ok. Dar sunt momente, mai ales la temperaturi mai scăzute, când nu funcționează. Așa cum vedeți, cele două emulatoare își fac treaba foarte bine. Față de metoda empirică prezentată anterior, o metodă mai profesionistă este utilizarea unei platforme de testare a imobilizatoarelor. Aceasta se compune din unitatea centrală și are 3 filoane de cablu care ne permit legătura pe toate modelele de imobilizator. Unul dintre filoane îl reprezintă mufa OBD, în așa fel încât această platformă poate fi utilizată nu numai pentru testare, cât și pentru programarea pe masă, dacă avem la îndemână imobilizatorul și ZGV. Ok, să vedem cum se desfășoară activitatea cu acesta. Am puplat prima mufă. Datorită faptului că voi testa imobilizatorul, nu voi pune filonul de OBD alimentar. În prealabil vă prezint faptul că el are emulatorul de LV înglobat în el și, bineînțeles, mufa de alimentare. Ok. Perfect. Deci, practic, la aceasta nu mai realizez
conectarea manuală, voi utiliza una dintre mufele respective. Să vedem cât de util este. Avem un contact de V210, ok, îl verificăm și pe acesta. Ok, deci vedeți cât de ușor se lucrează cu această platformă. În cazul în care doresc programarea pe banc, voi adăuga mufa de OBD și voi face conectica pe banc. Ok, acesta este scurtul tutorial de astăzi. Sper că vă ajută în activitatea dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru atenție. Cu bine, pe săptămâna viitoare.